Salutare și bine v-am găsit la un nou video! Astăzi o să ne plimbăm prin București. Vai de capul meu cât aproape a trecut ăla de mine. Nici nu mai știa să vorbesc. Bun, mai încercăm o dată. Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să ne plimbăm cu bicicleta pe minunata capitală București. Vorba bine, o să ne plimbăm pentru că eu am ceva treabă prin oraș, dar am zis să vă iau și pe voi cu mine și să discutăm despre câteva lucruri care nu trebuie să-ți lipsească din ghiozdan atunci când ești cu bicicleta la tură. Un fel de what's in my backpack, dar varianta după 100 de ani, pentru că eu sunt bătrână și la mine ajung trendurile mai greu. Nici nu cred că mai există trendul ăsta pe undeva pe internet, dar iată-l că la mine pe canal există. Numărul 1, primul lucru care nu trebuie să-ți lipsească atunci când ești cu bicicleta este casca. Da, și menționez că trebuie să spun asta încă de la început, pentru că încă văd foarte mulți oameni, fie adulți, fie copii, care ies cu bicicletele și nu poartă cască. Și chestia asta mă face foarte tristă. De ce? Pentru că, ok, tu zici că ești în parc doar să te plimbi, eu știu să merg pe bicicletă, nu merg cu viteză. Da, dar lucrurile neașteptate se întâmplă, ghiciți când? Atunci când te aștepți mai puțin. Nu trebuie neapărat să fie vina ta dacă o să cazi. Poate să-ți sară unul în față și să te dezechilibrezi, să cazi. Sau, nu știu, de exemplu, pe jos să fie foarte alunecos și tu să nu-ți dai seama de chestia asta și buf! Ai căzut și cam nasol dacă nu ai cască. De exemplu, un moment pe care l-am văzut cu ochii mei a fost acum un an. Aveam o oră de bicicletă cu un copil micuț de 5 sau 6 ani și eram în parc, ne dădeam cu bicicletele și la un moment dat am zis ok, hai să facem o pauză să ne odihnim. Copilul a parcat bicicleta lângă o bordură așa mai înaltă și în momentul în care s-a dat jos, s-a împiedicat de bicicletă, nu știu cum, și a venit cu capul direct de bordură. Noroc că a avut cască, nu s-a întâmplat nimic, a fost totul foarte ok, dar uite, un accident super mega stupid care putea să se termine mult mai urât dacă nu avea cască. Ideea este că lucruri de genul se întâmplă și mai ales se întâmplă atunci când faci și lucruri extreme, de exemplu să duci la munte sau să sari. Mi s-au întâmplat și mie niște mici accidente, am căzut, nu m-am lovit foarte tare, dar prima dată am venit cu capul de sol și noroc că am avut cască pentru că m-a durut puțin capul după ce am căzut, dar a fost ok pentru că mi-am protejat căpățâna. Bine, la mine nu știu ce mai e de protejat, că la mine au cam murit neuronii după 27 de ani de existență. Dar înțelegeți voi ideea. Bun, numărul 2 de pe lista noastră începe cu o simplă întrebare. Ce ți se poate întâmpla cel mai frecvent atunci când ești cu bicicleta? Să faci o pană. De asta cel mai bine este, în primul rând, să ai o cameră la tine care să se potrivească la mărimea roților tale. Asta în cazul în care mergi cu cameră. Sau să ai un repair kit pentru cameră și apoi să poți să peciuiești gaura care s-a făcut în camera bicicletei. Odată cu asta, bineînțeles, trebuie să ai și niște leviere. De obicei, în kiturile de pană vin levierele ca să poți să dai jos anvelopa de pe geantă, dar am mai văzut kituri de pană care nu au leviere și trebuie să le luați separat. Bineînțeles, dacă mergi tubeless și se întâmplă să ai o soluție mai proastă în anvelopă sau să nu ai suficientă sau să fie veche, gaura care se produce acolo poate să nu fie astupată de soluție și în cazul ăsta abia ai mai făcut pană. Și bineînțeles, și în momentele de genul este bine să ai un kit antipană pentru tubeless. Ai băgat muștiucul ăla acolo și ai astupat gaura și te-ai rezolvat. Doar că, bineînțeles, îți mai trebuie și o foarfecă ca să poți să tai muștiucul acela la nivelul anvelopei ca să nu iasă în momentul în care începi să rulezi pe asfalt, pe teren accidentat, pe unde te dai tu cu bicicleta. Numărul 3 se află în strânsă corelație cu numărul 2 pentru că vorbim de o pompă.
Normal, odată ce ai făcut pană, ai pierdut presiune și trebuie să bagi presiune la loc. Cum faci asta? Cu o pompă. Cel mai bine este să ai o pompă de mână, pentru că este micuță, intră super ușor în ghiozdan, este foarte ușoară, doar că partea proastă este că trebuie să dai 250.000 de ori. Ia uite și pe ăsta. A pierdut trenul din gară. Partea proastă la pompa de mână este că durează foarte mult până umfli roțile. De exemplu, dacă vrei să bagi 3 bari, trebuie să dai 250.000 de ori la pompă, pentru că intră foarte puțin aer. Dar, atunci când ești la tură, nu poți să iei pompa mare după tine. Bun, numărul 4. Ce mai trebuie să ai la tine atunci când ieși? Un multitool. Pentru că nu vei ști niciodată dacă ți se slăbește ceva la bicicletă, de exemplu pipa sau etrelul de la frână, sau ți se dereglează schimbătorul. Mereu ai nevoie de un multitool și este foarte, foarte folositor în extrem de multe cazuri. Și, bineînțeles, există legea nescrisă, conform căreia trebuie să îți verifici bicicleta de fiecare dată înainte să ieși din casă cu ea, să o verifici dacă nu cumva s-a slăbit ceva. Acum, nu toată lumea face chestia asta de fiecare dată, nici eu nu fac asta de fiecare dată, dar știți cum e aia, faceți ce zice popa, nu ce face popa. Numărul 5 pe lista noastră sunt ochelarii. Fie că folosești ochelari de bicicletă sau ochelari simpli de soare, este bine să îți protejezi ochii, pentru că de foarte multe ori, de mult mai multe ori decât credeți, se întâmplă să-ți intre ceva în ochi, de exemplu praf, o musculiță sau diferite gunoaie de pe jos, fie că mergeți pe asfalt, prin trafic, pe off-road, se întâmplă foarte des chestia asta și pe lângă faptul că e foarte, foarte deranjant, poți să-ți și afectezi vederea și bineînțeles lucrurile astea se întâmplă și mai des atunci când mergi cu viteză mai mare, nu știu, 25 de km la oră, 30-35 de km la oră, atunci este și mai periculos. Sau, de exemplu, dacă mergi prin pădure sau la munte, se întâmplă să nu vezi o anumită creangă și să-ți intre creanga în ochi când te dai cu viteză la vale și nu este deloc plăcut, chiar este foarte dureros și riscant, bineînțeles. Așa că folosiți ochelari ca să vă protejați vederea. Și am pornit de la semafor. Vai, ce liber este București la ora asta pe aici. Și la ora 4-5 n-ai loc să treci, n-ai loc să arunci un ac. Bun, cam astea au fost cele 5 lucruri esențiale pe care eu le consider esențiale atunci când ești cu bicicleta. Normal, dacă ești la o tură mai lungă, mai sunt și alte lucruri de care trebuie să ții cont. Sau, de exemplu, dacă te apucă noaptea sau ești la o tură noaptea, cel mai important este să ai lumini, față și spate. Dar lucrurile pe care le-am enumerat eu mai devreme sunt lucrurile esențiale din punctul meu de vedere. Fie că ești și o oră în parc cu bicicleta, ar fi bine să le ai, pentru că nu se știe niciodată. Bun, eu sper că v-a plăcut videoul ăsta și mulțumesc că ați venit cu mine și mi-ați ținut de urât în ziua asta superbă de februarie. Este destul de frig, cred că sunt 0 grade sau e 1 grad, ceva de genul ăsta. Este soare, dar te păcălește, dar am zis că n-am cum să nu ies cu bicicleta pe soarele ăsta și mai ales decât să stau în trafic, mai bine folosesc bicicleta dacă se poate. Bun, vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine, ne vedem data viitoare, ca de obicei, stay active. Pa!